Salut, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod. Dar de data asta sunt într-un avionaș. Dar în fiecare zi, adică o dată la o săptămână, cred, fac diferite. Nu fac mereu cu Minecraft sau așa ceva. Acum sunt într-un avionaș. Și acum vom ateriza. Dragi piloți, vom ateriza. Și acum și alături de noi este teticul meu care filmează. Uitați acolo orașul, nu? E tare, nu? Și acum, aici, da, nu că am fost și în nori, trebuia să fac din acolo și trebuia să filmez la post. Ce tare a fost, nu? Bine. Vă salut, prieteni! La revedere! Dați like și subscribe și dacă mai vreți să faci, dați like și subscribe dacă vreți să mai facem videoclip.